Încredere. Un om călătorea pe un drum de țară împreună cu soția sa. Obosiți de atâta mers și văzând că îi prinde noaptea pe drum, cei doi călători au vrut să tragă la un han. Dar hangiul, om rău, a refuzat să-i primească, spunându-le că nu mai are camere libere. Nevasta omului s-a arătat nemulțumită. Ei, lasă, femeie, a încercat să o liniștească omul. Lasă, că știe Dumnezeu ce e mai bine. Măi, omule, zise atunci femeia sa, dar ce poate fi bine când, uite, nu avem unde sta peste noapte? În sfârșit au plecat mai departe și spre bucuria lor au întâlnit un țăran, om sărac, dar bun la suflet. Văzând că i-a prins noaptea pe drum, țăranul i-a primit cu drag în căsuța lui. Dar a doua zi dimineață, când au vrut să plece mai departe, țăranul le-a dat o veste uluitoare celor doi călători. Peste noapte, hanul fusese atacat de hoți care îi jefuiseră pe toți călătorii. Vezi, i-a mai spus omul femeii, trebuie să avem încredere în felul în care Dumnezeu le rânduiește pe toate. Ții minte ce ți-am spus aseară? Lasă, știe Dumnezeu ce e mai bine. Fără nicio îndoială că Dumnezeu rânduiește faptele noastre mai bine decât am putea o face noi înșine.